Salut și bine de la un nou videoclip. Astăzi o să vă arăt iepurii mei. Aici începem cu californiana, care este dat pe ea, da fătarea. Trebuie să vede pe 19 iulie. Da, uitați-o. Am dat tot la un mascul californian, care are jumătate de an, 6 luni, 7. Trebuie să le dăm mâncare. Aici, uriașa, am mutat, cred că. Aici mâncarea. Da. De-a mai are un pic de trifoi. Uitați-o. S-a mai îngrășat la mine. Pe spate aici. Da. Pui aici. Ăla negru, văd că ține urechile, amândouă, în jos. Ăla negru și mai unul le ține, dar nu mai știu care. Ăla de lângă el, cred. Vedeți, uitați. Le ține pe amândouă. Nu, aici nu le ține una așa, una așa. Ăsta cred că o să-l țin masculul. Și aici. Și aici ține urechile. Uitați. Ăsta cred că o să-l țin, nu știu. Seamănă pe taso. Și lor trebuie să le bag mâncare. Le-am făcut curat ieri. Iar au făcut. Uitați aici. Trebuie să le fac chiar. Da. Au 2 luni și câteva zile. O să le dau iarbă. Trifoi. Iarbă combinată cu trifoi. Asta era californian. Da, uitați că mâncă. Și o să le bag și lor. Aici. Trebuie să le fac ceva ca să le bag mâncarea. Să le pun ceva. O să dau și la asta de ureaș un pic. Nu mult. Care. Cam atât. Aici iară trebuie să-l cumpăr mâncare. Mai am câteva. Trebuie să mai iau. Da. Am atât cu acest episod, dați un mare like și abonați-vă la canal. Pa, pa!